putem să facem upgrade pentru aplicația Heroes. Upgrade-ul ne permite să postăm mai mult de un job gratuit pe lună, dar și să căutăm în lista de candidați, îngrijitoare, asistente medicale deja înscrise pe platformă și să-i contactăm. Important de ținut minte, upgrade-ul la platforma Heroes este gratuit. Deci, putem să apăsăm, de exemplu, pe căutare și vedem că pentru a accesa mai mulți candidați, alegeți unul din planurile noastre cu plată, apăsați accesați mai mulți candidați și puteți să vedeți opțiunile de actualizare, faceți click și vedeți că și planurile personal și profesional sunt gratuite. Vă recomand să selectați planul profesional și să actualizați. Atât. Iar acum puteți să vedeți, să aveți acces la toate profilele candidaților și puteți și să postați mai mult de un job în fiecare lună. Vă mulțumim!